Chiar în acest moment intrăm în legătură directă cu sediul nou înființatului partid schizofrenic din România, la naiba PSR. Ce reporter avem acolo? Niciun reporter. Niciun reporter, ai legătură. Băi, e toată presa aici? Hai, firați-ai dracu, de ziarici, că sunteți simpatici. Bă, uitați de ce v-am chemat eu pe voi aici. Pentru o conferință de presă, firați-ai dracu de simpatici. Fiți atenți. Eu, Mitică Dragomir, o las dracu de liga profesionistă, bă, de fotbal și înființez partidul schizofrenic din România, bă. Asta am de gând. Doctrina noastră e pe fotbal, dar mai ales ne bazăm pe scaune, bă. Scaune rupte de pe stadioane, firați-ai dracu de simpatici. Scaune noi sau tari? Scaune tari. Cele mai rupte, eu am probe dovezi. Uite câte scaune rup suporterii. Media pe an. 300 de scaune în medie rupte, domne. 300 eroi de la Termopile. Taci dracu de gură. Băi, eu am fost sărac, mă. Băi, eu am fost sărac. Noi n-aveam bani, mă, de ghete când jucam fotbal pe Maidan, dar nu rupeam scaunele pe stadion. Nu rupeam scaunele. Și acum, ascultați-l pe Mitică Dragomir, cu partidul ăsta schizofrenic din România, vă spun eu ce o să fac. Vă spun eu ce o să fac, firați-ai dracu de ziarici, că sunteți simpatici. Îl înscriu în Parlamentul României. Să vă voteze lumea pe mine. Că am probe dovezi de scaune rupte. Să merg peste Camera Deputaților, să le rup scaunele acolo în Parlament, ca să vadă și ei, deputații, ce înseamnă scaune rupte pe stadioane, bă. Pușcăria să îi mănânce. Eu am probe dovezi aici. Partidul schizofrenic din România va conduce toate stadioanele. Dă-o dracu de Liga Profesionistă de Fotbal. Acum vreau să vă prezint conducerea partidului schizofrenic din România. Ascultați-vă pe mine ce vă spun. În stânga mea, Moroșanu, moartea din Carpați. Ăsta este partidul schizofrenic din România. Și astea sunt celelalte partide. Încep alegerile. Celelalte partide. Partidul schizofrenic din România. Gata, băi, gata, băi. Gata, băi, oh! Lăsați-l dracu, că e nebun, dar e bun. E bun în partidul schizofrenic. Acum dau cuvântul secretarul general al partidului schizofrenic, bă, din România, Laura Andreșeanu. Cu H de la Laura. Sunt Laura. Bună. Sunt sexy. Porno, da. Da. Partidul nostru își propune să intre în Parlament. Să intre cât mai repede. Repede. Așa e în politică. Da. Membrul trebuie să intre, să iasă, să intre, să iasă. Da, să intre, să iasă, să umble de la un partid la altul. Până face civilist politic. Ați auzit, bă? Sunt eu, singură, sexy. Hai, gata, fie dracu, că e simpatică, stai jos. Stai pe scaun aici, dă-le dracu de scaune, rupte pe stadioane. Bă, voi ascultați-vă pe mine ce vă spun. Bă, eu am fost sărac, bă. Bă, eu am fost sărac rău de tot. M-ați înțeles? Am fost sărac. Dar, uite, așa o să intru peste Camera Deputaților ăștia cu partidul ăsta, să le arăt eu la proștii aia ce înseamnă scaune rupte în Parlament. 300 de scaune rupte pe stadion. De-aia mi-am făcut conducere beton. Ascultați-vă, Mitică Dragomir. O las dracu de Liga Profesionistă de Fotbal și pe Lupescu ăla și pe Prunea și iau pe ăștia doi, bă, și intru în Parlament cu ei. Pe Laura Andreșean și pe moartea în vacanță asta. Moartea de